și vreau să vă povestesc despre nimic. Despre nimic. Deci, povestesc despre nimic. Mâncăm înghețată și povestim nimicuri despre nimic. Văd eu. Bun, stai așa. Stai așa să-mi găsesc eu prima găleată. Stai așa să găsesc prima găleată de înghețată. Să vă arăt și cum este înăuntru, că i-am dat la vime. Hai să vedem. Mie nu-mi place mukbang. Deci nu-mi plac videoclipurile în care lumea mănâncă. Nu-mi plac. Că dacă vă vorbesc despre nimic, m-am gândit să mănânc niște înghețată, pușca și cureaua lată. E 1:30 noaptea și dă-i cu înghețata. Așa am avut eu chef. Așa am avut chef. Și dacă așa am avut chef, așa am făcut. Îmi place foarte mult să vorbesc aproape de microfon. Mi-am făcut și palmic. Mi-ar place să fiți cu mine. Mâncăm înghețată și să povestim tâmpenii. Adică, apar n-am. Bate în câmpii. Bate în câmpii, că asta e terapie. Vreau să zic că terapia cu mâncare, în general mâncare dulce de felul ăsta, e foarte interesantă și mulți o aplică fără să știe. Adică mulți, când sunt în special deprimați, dau iama în înghețată. Mie nu-mi place înghețata, dar câteodată așa mănânc. Lui Eva îi place foarte mult, cred că ar mânca 5 căleți din astea, frate. Trebuie să o desfac și pe aia altă. Vedem care-i treaba. Să vedem care este treaba. La. Îmi place cum se aude aproape de microfon. Îmi place foarte mult. Cred că am să fac un inaudibil așa. Îmi place. Stai așa. Mărica. Astea tot așa. De la Compliment. Asta este o marcă făcută de un magazin. Adică nu ești o înghețată simplă și ieftină. E foarte bună. Dai frate să dau cu găleata. Hai să vedem asta de vanilie cum e. Că mi-am luat dita mai linguroiul. E bună. Îmi place. Mie nu-mi place înghețata. Adică în general nu-mi place înghețata, dar când mănânc înghețata, îmi place înghețata de fructe. Nu-mi place înghețata de ciocolată. Niciodată nu-mi place. Da, foarte bine că între mine și soțul meu nu-i niciodată bătălie pe înghețata, pentru că lui nu-i place înghețata de fructe. Și bineînțeles, capitan de plai, moa. Eu cumpăr înghețata și o cumpăr de fructe, să fie clar. Bum. Iau și lui de ciocolată. Iau. Îmi place să pescuiesc, asta vreau să vă mai povestesc. În România nu mă duceam la pescuit, că nu eram nebună, așa ziceam eu. Cum se duci la pescuit? Dar ce mă vedea pe mine cu undița plecând și cu 3 râme după mine, ce-ar fi spus?
și moț. Mi-am luat și lingura. Asta e o lingură de argint. Bă, bune, e chiar o lingură de argint. Am găsit-o într-un bazar. Cred că am dat 50 de cenți pe ea. Că nu știau proștia că e de argint. Că era negrită, știi? Și mai e și marcantă. Dar, bine, dacă aveți o lingură de argint, să o păstrați. Pentru că argintul este foarte bun dezinfectant. Și eu, de exemplu, nu, uite că e bună asta. De-așa că le combin. Mă, atât e de bună înghețată în Canada. Eu acum înțeleg pe americani de ce mănâncă în toate filmele înghețată, că eu asta nu înțelegeam. Când vedeam filme americane și doi cu borcăneața de căleata de înghețată, zice, bă, ce dracu de înghețată mănâncă ea, că s așa căsus pe spate de înghețată. Mamă, da, aici sunt niște înghețate de caz pe spate, de adevăratele. Eu am încercat și de alea scumpe și de alea ieftine și nu sunt mâncătoare de înghețată, dar îmi place să le încerc. Și într-adevăr, mă, nu știu cum le fac, ce le fac, că uite-o cât e de cremoasă. Nu știu dacă vedeți. Adică nu știu dacă vedeți. Uite cât e de cremoasă, dar nu-i rece, adică e rece, dar nu-i gheață în ea. E așa cremoasă, fină și foarte aromată. Shit. Frate, și n-am niciun prosop la mine. N-ai. Stai așa. Băiesc că mă ștertism. Bă, dar și n-am niciun prosop lângă mine. Cum am putut să încep eu filmarea cu înghețată fără niciun prosop? Mamma mia. No, dai pace. Mai în gură, mai pe izmene. Am rezolvat problema. N-am să fie mai atentă. N-am vă ziceam de argint. Argintul. Vreau să vă fac un videoclip despre argint și despre aur. Vreau să vă spun despre vibrația argintului și vibrația aurului, care e diferită. Aurul e puțin, hai să zic și eu așa, e puțin malefic, adică atrage foarte multă energie negativă. Când eram copil, era o vorbă, nu mai știu dacă mai o știți și voi, de să iau și de altă, parcă altă îmi place mai mult, sau nu știu, cred că eu cu asta altă mână. Era o vorbă că aurul se pierde. Mă cred că e adevărat, pentru că are o energie negativă. Dacă vrei e bine să porți argint. Știu că nu e la modă, dar e mai bine să porți argint dacă ești iubitoare de bijuterii. Sau să porți aurul, dar să-l porți numai la evenimente, să nu dormi cu el. Să nu stai așa cu niște cercei de aia că rota carului, dar dorm cu ei, n-ai treabă, îți rupi urechile, n-ai treabă. No, am vărt lingura de pe o parte pe alta. O să vă fac eu odată și treaba asta. Da, acum am vrut să vă vorbesc despre nimica. Ce mă pătușește pe mine capul? Aia să vă zic în timp ce
văzut acolo o colibă făcută de niște băieți mai mari și-au făcut ei o colibă acolo și să jucau. Nu știu ce să jucau acolo, dar și-au făcut o colibă. Și mi-a plăcut coliba lor. Și odată, nu știu de ce ne-am plătit mama în casă și am avut, ne-o cam smodocii, ne-o certat de ceva și nu mai mi-aduc aminte. Și m-a hotărât că sunt o tipă independentă. 6 ani. M-a hotărât că sunt total independentă și că plec de acasă maxim. Nu stai că împărțim noi treburi, am zis eu. Mama să rămână cu casa ei, treaba ei. Eu mă duc la colibă. Eu mă mut acolo la colibă, sunt independentă, sunt maximă. Dar n-am vrut să plec singură. Aveam pe vremea aia 2 surori. Una dintre ele e mai mică cu 2 ani ca mine. Avea vreo 4 ani și aia avea 1 an. No, am luat-o pe aia mică în brațe și pe asta de mână și într-o pungă am pus niște pâine uscată, că mai uscat mama pentru porci. Și am plecat la colibă. M-am mutat acolo cu 2 surori și cu o pâine, o traistă de pâine uscată. Na, am ajuns la colibă, era vară, era soare, ne-am pălăcit în apă acolo. Am mâncat pâine uscată, mama nu ne-a găsit nicăieri, deci am plecat de acasă, efectiv. Ne-au căutat peste tot și nu ne-au găsit, până la urmă s-au dus la poliție. Și ne-au căutat cu poliția și ne-au găsit acolo la cabaneața aia. Pe seara așa ne-au găsit acolo, eram foarte hotărâte, ne-am făcut niște paturi din frunze, ne-am pus frunze, crengi, am rutat de crengile de pe garduri pe acolo și ne-am făcut o casă. Nu o casă, o pat. Ne-am mutat acolo, peste treabă, eu cu independența maximă. Mi-a dat mama o independență acasă, mă bătu cu umerașul. Mi-au înfinețit fundul, ce bătaie mi-a dat atunci, mama mia, că, cum să vă zic, atâta era de speriată săraca mama, că știi cum făcea, ba mă pupa, ba îmi trăgea una la fund, ba mă pupa, ba îmi trăgea una la fund, că pe vremea aia nu era cu violență în familie, știi? Pe vremea aia mai mi-o luam. No, aia a fost prima mea mutare. Nu mi-a trăbuit nici mobilă, nu mi-a trăbuit nimic. Mi-a luat un sac de pâine uscată, o traistă de pâine uscată de-a lui mama. Și pe sora mea aia avea 1 an, frate. Dai seama că putea să se nece în apă acolo să cadă. Copiii ăștia fac numai prostii când sunt mici. Dar eu am fost o tipă foarte independentă, așa, îmi plăcea foarte mult libertatea. Deci eram foarte inteligentă, dar am fost rebelă și nu m-a săturat. Mie nu mi s-a terminat rebeliunea nici acum. Și acum mă răsvrătesc și plec cu rulota. Acum mă răsvrătesc împotriva nedreptăților din lumea asta și plec cu rulota. Plec să arăt lumii că se poate trăi, frate, și fără atâtea strange de papuci și fără atâta mobilă, ultimul stil și toate prostiile pământului, că e important ce simți tu în inimioara ta acolo. Pentru că dacă ai o grămadă de haine și mobilă și 33 de case, nu înseamnă neapărat că ești fericit. O să realizați voi când o să le aveți pe astea că nu sunteți fericiți și o să vă întoarceți la canalul meu. Sorry. Când o dai cu înghețata la 1:30 noaptea, apoi mâine fac vreo 30 de ture pe cartier să dau șuncile jos. Da. Vă povestesc. Asta e videoclip despre nimica. E ușa deschisă, puteți pleca când vreți. Că asta nu e important. Asta e videoclip despre nimic. Așa e și cu ASMR-ul. Câteodată nimicul face totul. Mi s-a topit înghețata. După cum vedeți,
foarte interesantă. Interesantă chiar și pentru mine. Așa, ca nu să putea eu să mănânc bine. Îmi place mai mult așa să mănânc. Care-i treaba? Care-i treaba? Dar cine zice să fac? Dar ce mai bibicon, știi care-i treaba? În viață nu trebuie să faci neapărat lucrurile așa cum le face toată lumea. Fă-le așa cum vrei tu să le faci. Dacă eu vreau să mănânc înghețată cu lingura invers, care-i problema? Așa o mănânc. E foarte bună. E foarte bună. Când vin în România mâncăm înghețată, știi, acolo mai multă, că acum s-o mai modernizat și acolo treaba. Și cred că sunt firme de astea care fac înghețată bună și acolo. Asta e înghețată de asta de borcan, de găleată, cumperi cu găleată, înghețată cu găleata. Asta e varianta mică, da, o frate, găleți de 10 kg. Vrei să ai o depresie puternică, că n-ai putut să... Nu știu ce n-ai putut. Dar eu apucam depresia, te duci să-ți iei 10 kg de înghețată, pui 25 de filme sau pui, nu știu, pui Games of Thrones sau cum s-o numit ăla exact, nu mai știu. Și dai bătălie, trece depresia. Trece. Aș vrea să mă uit la un videoclip făcut de unul din pipiconii mei când vorbește despre nimic. De să mănânce cârnați. Că n-am mai văzut cârnați de mult. De-aia adevărat din Ardeal. Bine, acum sunt vegetariană, da. De cârnați m-aș agăța. Cu ceapă. Cârnați cu ceapă. Bunicul meu mânca. Bunicul meu ăsta care vă zic eu cu poveștile. Mânca slănina, frate. O tăia atâta de subțire de citeai ziarul până ea. Așa era meticulos, tăia câte o feliuță din aia și cârnații tot așa, de niște feliuțe subțiri de te uitai până ei. Cârnați din aia uscați, știi, din carne, uscați în pod. Cu ceapă. Cârnați în Ardeal se mănâncă așa. Mănânci, adică bei băutură tare cu slănină sau cu cârnați, ca să nu te îmbeți, pentru că slănina, grăsimea anihilează alcoolul. Pardon. Și cârnații, dacă mănânci grăsimi, le mănânci cu ceapă, pentru că în ceapă sunt niște substanțe care anihilează grăsimile. Deci, când am venit în Dobrogea și am văzut că mâncau slănină cu roșii, eu am rămas trăsnită pentru că nu e o combinație bună. Combinația bună este slănină cu ceapă, ca să anihileze, că altfel jungile
și cu asta să văd asta care-i treaba. Vreau să fac, am văzut că în România deja, eu la vremea asta când eram în România, era cald și mă duceam și făceam plajă și făceam baie toată vara, pentru că locuiam la Constanța și în fiecare seară direcția la mare. Acum ăștia aici mă îngheață. Nu mă stric, mă conserv, rămân tânără forever, forever young. Dar nu mă stric, că aici tot frică-i. Tot frică. Am fost la pescuit și ne-au mâncat țânțarii maxim, pe fimea mai ales. Dragii mei, dacă se termină filmarea asta ca și coada elefantului, asta e că mi se termină bateria. Dar n-am chef să opresc filmarea. N-am chef. Se oprește singură când se oprește. Ar fi trebuit să mănânc frumos, mă, ce exemplu dau eu. Ce exemplu dau eu? Mâncând înghețată ca o Zuză. Am un caracter pipiconia în saga care se numește Zuza, nu mai știu care, da. Am un caracter, da. Mănânc așa. Trebuie să mănânc frumos, trebuie să-mi iau linguriță. Da, acolo. E bun așa asta? Da, mai linguruiul. Așa vreau eu, așa vreau eu. Oricum, dacă vreți, vă uitați, dacă nu plecați, e ușa deschisă. La videoclipul ăsta nu-i de stat, dacă nu vreți. Cine vrea să mănânce înghețată cu mine, să-i dea bătălie. Cine nu? Cine? Cine? Cine e ca mine? Cine? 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 Cine e ca mine? Da, na, na. Cine e ca mine? Eu. Eu sunt ca mine. Voi sunteți ca voi și vă iubesc foarte